Polițiștii giurgiuveni au desfășurat la sfârșitul săptămânii trecute acțiuni pe raza județului în scopul impunerii respectării legislației în rândul conducătorilor de vehicule destinate transportului public de persoane. Oamenii legii au verificat legalitatea tipului de transport sub aspectul autorizării, deținerea documentelor necesare atât de operator cât și de conducătorul auto, respectarea graficului traseului și a graficului de circulație, respectarea capacității de transport, a perioadelor de conducere și de odihnă, precum și a existenței metrologice a aparatului tahograf. Scopul acțiunii a fost acela de a reduce numărul de accidente în care sunt implicate autovehicule destinate transportului public de persoane prin curse regulate și ocazionale. În cadrul acțiunilor, oamenii legii au aplicat numeroase sancțiuni. În cursul zilei de vineri 24 iunie anul curent, începând cu orele 6 până la orele 10, polițiștii rutieri din cadrul IPJ Giurgiu au desfășurat o serie de acțiuni specifice pentru verificarea legalității transportului rutier public de persoane. Cu ocazia activităților specifice desfășurate, polițiștii au controlat peste 130 de mijloace de transport persoane, ocazie cu care au aplicat 76 de sancțiuni contravenționale, au constatat două infracțiuni rutiere, respectiv de conducere sub influența băuturilor alcoolice și au reținut 6 permise de conducere și 3 certificate de înmatriculare. Pentru că ziua de vineri a fost rezervată acțiunilor privind combaterea cauzelor generatoare de accidente, polițiștii de la rutier au continuat verificările și în a doua parte a zilei. În intervalul orar 16-19, oamenii legii au aplicat peste 100 de sancțiuni pentru abateri privind viteza, depășirea neregulamentară și neacordarea de prioritate pietonilor. Bilanțul planului de acțiuni privind combaterea cauzelor generatoare de accidente desfășurat pe perioada unei săptămâni este destul de stufos în ceea ce privește sancțiunile aplicate. Acesta cuprinde 751 de abateri la regimul legal de viteză și 45 de permise de conducere reținute. Totodată au fost sancționați 130 de bicicliști și au fost constatate 24 de infracțiuni rutiere.